Credincioșii ortodoxi și greco-catolici îi prăznuiesc astăzi pe Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril. Cei doi îngeri sunt considerați în tradiția creștină conducătorii cetelor de îngeri și călăuzele sufletelor în drumul lor spre rai. Arhanghelul Gavril, al cărui nume se traduce din ebraică Dumnezeu este puterea mea, este considerat a fi mesagerul veștilor bune. Potrivit Noului Testament, el le-a vestit Sfinților Părinți Ioachim și Ana nașterea Fecioarei Maria. De asemenea, vestea cea bună a nașterii Mântuitorului a fost adusă Maicii Domnului tot de Arhanghelul Gavril. Este înfățișat în icoane ca purtător al unui semn divin, un crin sau o trompetă. Mihail se traduce din ebraică prin cinei ca Dumnezeu și este cel care transmite rugăciunile adresate de credincioși Tatălui Ceresc. Este reprezentat în iconografia ortodoxă în costum de soldat. Pentru sănătate, pace, liniște și tot ce vrea Dumnezeu și Sfântul Mihai și Gavril, care să ne dea și îngerașii noștri păzitori. Îngerii păzitori să aibă grijă de noi, să ne păzească de toate rele. Mihail și Gabriel, mare sărbătoare a îngerilor. Pentru sănătate, pentru odihnă, pentru toate, pentru copii. Astăzi, în 8 noiembrie, Sfânta Biserică prăznuiește pe Sfinții Îngeri în general și în special pe Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril. Acești îngeri, Mihail și Gavril, au avut fiecare un rol din partea lui Dumnezeu, o misiune pe care ei și-au dus-o la îndeplinire, în special Arhanghelul Mihail în Vechiul Testament și Arhanghelul Gavril în Noul Testament, începând cu vestea cea bună pe care a dus-o Sfinte Fecioare Maria. Fiecare este înfățișat într-un anumit fel, Arhanghelul Mihail cu un curaj încins cu sabie de foc și Arhanghelul Gavril este înfățișat cu o înfățișare frumoasă și purtând în mână un crin. În popor se spune că în ziua de 8 noiembrie nu se lucrează, pentru că cei care vor munci se vor chinui înainte să moară. Tot în această zi se amestecă berbecii cu oile pentru împerechiere.